călătoria pe care vă propun astăzi ne duce pașii tocmai la Betleem, un oraș micuț situat la 10 km sud de Ierusalim, întrucât aici s-a născut și marele rege David. În religia mozaică, Betleemul este amintit întotdeauna cu respect. Pentru creștini însă, Betleemul este mult mai mult decât atât. Este orașul în care s-a născut Mântuitorul. Locul nașterii lui Isus este adăpostit de Biserica Nativității. Cetatea Betleemului se află în apropierea Ierusalimului, este situată în sudul Ierusalimului, la o distanță de aproximativ 10 km. Este cetatea pomenită încă din scripturile vechi ca fiind locul de naștere al împăratului David. Iar Mântuitorul, trăgându-se din seminția lui David, s-a născut în această cetate, care în tâlcuire, Betleem, înseamnă și casa pâinii. Ca și geografie, orașul Betleem este situat pe un deal, la 700 și ceva de metri altitudine, deasupra Mării Mediterane, iar locuitorii care populează astăzi cetatea Betleemului sunt în jur de 25.000 de locuitori, fiind și cea mai veche comunitate creștină din Țara Sfântă, după cum se pare. Iar pelerinii care ajung astăzi în cetatea Betleemului pot observa că pe străzile cetății și pe la porțile caselor sunt foarte multe însemne creștine. Modul în care își fac simțită prezența familiile creștine din Betleem este de a așeza în piatră, de a sculpta în piatră icoana Sfântului Mare Mucenic Gheorghe și Sfânta Cruce. Este modul în care își prezintă ei această apartenență la religia creștină. Populația, în majoritatea ei, este constituită din arabi, care sunt musulmani, dar și cealaltă parte este alcătuită din creștinii arabi, care locuiesc acolo și cu bucurie îi primesc și pe creștinii din toată lumea creștină, din toată lumea care ajung pe urmele lui Isus să se roage și să se închine în cetatea lui David. Biserica Nașterii Domnului Hristos este așezată chiar în centrul orașului Betleem, pe ruinele unde odinioară a fost zidită prima biserică creștină de către împărăteasa Elena. Biserica actuală a fost durată în vremea împăratului Justinian cel Mare, în veacul al VI-lea, și a fost restaurată, reparată de mai multe ori. Ultima dintre lucrările de restaurare a avut loc chiar în anii trecuți și încă se lucrează la refacerea picturilor de pe pereți, picturi în tehnica mozaic. O colecție frumoasă de icoane bizantine vechi care au fost acum puse în valoare. În fața bisericii este o piață foarte frumoasă în care autoritățile întotdeauna împodobesc în preajma Crăciunului, acum făcând un brad foarte înalt cu lumini și creștinii care ajung în Betleem se bucură, mulți dintre ei așteptând acolo în piață să poată intra în biserică și să se închine. Deși Sfântul Lăcaș este foarte mare, ușa de la intrare este surprinzător de joasă. Din acest motiv este numită Ușa Smereniei. Se spune că mărimea ușii a fost schimbată în timpul invaziei otomane pentru a împiedica intrarea soldaților musulmani călare în biserică. Locul nașterii lui Isus este marcat de o stea din argint cu 14 colțuri, montată pe o placă de marmură albă. Deasupra se află o inscripție în latină care înseamnă: aici a fost născut Iisus Hristos de către Fecioara Maria. După rânduiala veche a ceremoniilor religioase, Betleemul respectă un anumit itinerariu, respectiv în ajunul Crăciunului. Există un pelerinaj care se face de la porțile Betleemului, din afara cetății, dinspre Ierusalim, către Betleem, pe vechiul drum al magilor, așa cum este numit, și care trece pe lângă mormântul Rahelei, este soția patriarhului Iacob, îngropată la porțile Betleemului, despre care se amintește și în Evanghelia Nașterii că atunci când pruncii din Betleem și împrejurim au fost uciși de Irod, Rahela
plângea, era desigur un cuvânt profetic, își plângea fiii. Așadar, pe drumul magilor, creștinii, mergând cu rugăciune și intrând în Betleem, însoțindu-l pe Patriarhul Ierusalimului, care în fața Bisericii Nașterii este primit de către comunitatea ortodoxă din Betleem, cu Mitropolitul Betleemului, în ajun, urmând ca să se săvârșească în interiorul bisericii apoi slujba vecerniei Crăciunului, care se face în ajun, cu ceasurile mari împărătești, iar în noaptea de Crăciun are loc liturghia nașterii Domnului, liturghia de Crăciun, care se săvârșește în două locuri, în altarul mare al bisericii de deasupra, iar la subsolul bisericii, unde este de fapt și peștera cu locul nașterii lui Iisus, fiind un loc mai strâmt și nepermițând accesul multor persoane, se săvârșește o liturghie chiar și acolo pe locul nașterii lui Iisus, pe altarul de deasupra stelei din Betleem, celebra stea din Betleem, iar creștinii, după ce se încheie această liturghie și pe rând, coborând în peștera nașterii Domnului și ieșind de acolo cu bucurie în suflet și cu rugăciunile adresate cu credință lui Dumnezeu. După ce se sfârșește slujba de Crăciun, deci din noaptea de Crăciun, sărbătoarea continuă pe străzile Betleemului, creștinii merg către casele lor, iar pererinii care odinioară veneau în Betleem se bucurau cântând în piața din Betleem, unde și autoritățile în prima zi de Crăciun fac o sărbătoare cu muzică, cu diverse mijloace de a anunța bucuria. Așa cum este specific Orientului, sunt diverse formații de toboșari care înconjoară cetatea și cântă bâmba din tobe în jurul bradului din piața din Betleem. Iar, cum spuneam odinioară, până la începutul pandemiei, foarte multe grupuri de creștini veneau acolo să sărbătorească. Deși anul acesta pelerinii nu pot ajunge în cetatea Betleemului, slujba de Crăciun se ține după rânduiala obișnuită. Și Patriarhul, împreună cu soborul de slujitori, mergând pe drumul stelei, ajung la Biserica Nașterii, iar în noaptea de Crăciun se citește Evanghelia Nașterii Domnului în peștera din Betleem, în toate limbile pământului. Și acest lucru reface oarecum vestea pe care au dat-o odinioară îngerii, când au cântat pentru prima oară slavă îndrugirii de sus lui Dumnezeu, vestind că la Betleem s-a născut cel care avea să mântuiască lumea. Deci se aude la Betleem această veste a nașterii lui Iisus și în limba română. Chiar dacă pelerinii nu pot intra deocamdată în cetatea Betleemului și în Țara Sfântă, însă vestea de la Betleem în limba română este transmisă tuturor. Și aceasta este o mângâiere, dacă putem spune așa, în vremurile acestea de încercare din punct de vedere al pandemiei, al stării de sănătate. Cu speranța că Mântuitorul Hristos care se naște să ne ocrotească și să vindece și neputințele celor care trec prin astfel de încercări. Pe locul peșterii din Betleem, în care Hristos a coborât din ceruri și s-a făcut purtător de trup pământesc, se înalță astăzi Biserica Nașterea Domnului. Este una dintre cele mai vechi biserici creștine din lume. Un loc de închinare unic, un izvor nesecat de bucurii ale credinței, din care multe suflete însetate de mântuire se adapă și se fac lăcașuri ale Duhului Sfânt. Pelerinii care și-au propus să urmeze pașii lui Iisus în Țara Sfântă, trebuie să urmeze și doresc să parcurgă întregul itinerariu biblic, de la naștere până la pătimire, înviere, înălțare la ceruri. Așadar, Betleemul face parte din acest itinerariu al pelerinului în Țara Sfântă. Și indiferent de perioada în care se află acest pelerinaj în Țara Sfântă, Betleemul este printre primele puncte de pe harta pelerinului. Ceea ce este frumos în Betleem, nu doar acum de Crăciun, ci și în restul timpului anului, este că permite credincioșilor care ajung acolo să se bucure ca în ziua de Crăciun. Adică atunci când intră în Biserica Nașterii Domnului și pătrund în locul unde se păstrează
în peștera unde, după tradiție, s-a născut Domnul, creștinii încep să cânte colinde. Deci Betleemul este un oraș al colindelor, al cântărilor nașterii Domnului, tot timpul anului. Și vara, și toamna, și mai ales acum de Crăciun, în Betleem și în împrejurim se aud colinde. Trăirile pelerinilor sunt diverse. Mulți dintre ei se roagă, de exemplu, la Biserica Nașterii Domnului pentru ocrotirea familiei și simt ca și loc cu un har special, mai ales în Biserica Nașterii Domnului, icoana numită Betleemitisa, a Maicii Domnului, ocrotitoarea familiei. Și mulți se roagă pentru ocrotirea familiilor lor, fac promisiuni în fața acestei sfinte icoane, dacă își doresc dobândirea de copii, dacă au situații de copii bolnavi sau alte neîmpliniri în familie, le așează pe toate la picioarele Maicii Domnului și a pruncului Iisus. Mulți dintre ei și majoritatea, chiar avem multe mărturii adunate, a celor cărora li s-au îndeplinit aceste rugăciuni și au revenit în Țara Sfântă să mulțumească Maicii Domnului pentru darurile primite, pentru ocrotirea familiei, pentru sănătatea copiilor lor. Și astfel, permanent, Betleemul este un drum al rugăciunilor făcute și împlinite. Pelerinii care doresc să se închine la Betleem și să urmeze nu doar locul nașterii lui Iisus, ci și celelalte locuri sfinte, se pregătesc duhovnicește și sufletește pentru ca să înțeleagă mai adânc ce înseamnă istoria mântuirii. Pe de o parte, se roagă, încearcă să țină post, se spovedesc și se împărtășesc. Cei care ajung în Țara Sfântă și primesc dezlegare, își doresc ca, închinându-se și plecându-și genunchii la aceste locuri sfinte, să primească și Sfânta Euharistie acolo. Cel mai important lucru pe care pot însă face este să aducă cu ei și rugăciunile celor dragi, pentru că pelerinul este un mesager. Așa cum îngerii au vestit nașterea lui Iisus, și pelerinii care ajung acolo duc cu ei un mesaj, mesajul familiilor, a prietenilor și poate a celor care nu pot ajunge în Țara Sfântă. Așadar, este un purtător de rugăciune pe care pelerinul o duce la locurile sfinte. Și așezând-o la picioarele lui Iisus, așa cum au adus darurile de odinioară magii, cu credința lor și cu stăruința lor, pentru că vedem din istoria biblică, magii au și rătăcit, au pierdut la un moment dat drumul dintr-o rânduială divină, dar stăruința lor a făcut ca până la urmă să găsească locul nașterii. Așadar, chiar dacă un pelerin întâmpină și greutăți, până la urmă, dacă stăruiește, ajunge să își plece genunchii și să poată să-și pună darul de rugăciune la picioarele lui Hristos. Chiar un colind românesc frumos spune că noi nu avem daruri precum odinioară magii, nu avem nici aur, nici smirnă, nici tămâie, dar avem lacrimile rugăciunii pe care le putem oferi în schimb, ca și dar pruncului Iisus. Aceasta este pregătirea pe care trebuie să o facem și atunci simțim cu adevărat bucuria Crăciunului, când oferim din sufletul nostru aceste daruri sărace, dar sincere, pentru pruncul care se naște. De 2000 de ani, la steaua care a răsărit este loc de pelerinaj, rugăciuni, închinare și speranță. Biserica Nașterii este una din cele mai vechi din lume. Este, de asemenea, unul dintre cele mai sfinte locuri ale creștinilor. Întoarcerea pelerinilor din Țara Sfântă este o întoarcere pe calea dorului, pentru că toți cei care au ajuns acolo și cei care vor mai ajunge constată că odată ce te-ai închinat la locurile sfinte, îți rămâne în suflet un dor după acestea. În vechime, cei care se închinau la locurile sfinte primeau un titlu de hagiu, adică om sfințit. Acum pelerinii și pelerinajul era o călătorie unică aproape în viață și foarte costisitoare. În amintirea locurilor sfinte își cumpărau un proschinitar, un fel de tablou cu locurile sfinte, cu toate locurile sfinte pe care îl puneau în casele lor și își aminteau cu drag de fiecare biserică importantă și de locurile pe care le-au văzut. Astăzi creștinii pot călători mai ușor și din punct de vedere fizic, chiar dacă vremea aceasta pandemiei a interzis călătoria, sperăm ca în curând lucrurile să revină la oarecare normalitate și să se deschidă din nou posibilitatea ca să ajungă acolo.
Dar mai există și călătoria spirituală. Cei care au fost în Țara Sfântă se întâlnesc din nou cu locurile sfinte ori de câte ori participă la slujbe și revăd cu ochii duhovnicești fiecare din locurile respective. Sunt sigur că sunt mulți pelerini români care astăzi n-au putut să fie la Betleem din punct de vedere fizic, dar au fost spiritual duhovnicește, amintindu-și de momentele pe care le-au trăit acolo și mai ales purtând în suflet dorul după Țara Sfântă. Acest dor niciodată nu se stinge și sperăm ca să-l poată ostoi cât de curând. Putem asemăna perioada pe care o traversăm cu perioada în care s-a născut și Domnul Hristos, pentru că era o perioadă a așteptării unui semn de izbăvire. Și noi așteptăm o izbăvire. Mi se pare că lucrurile ne scapă de sub control și ne-am dori ca să existe o lumină care să ne scoată la liman. Iar nașterea Mântuitorului aceasta a făcut. În întunericul peșterii din Betleem a răsărit lumina. Cei care au așteptat și au văzut cu ochii lor în vremea aceea și noi creștinii cu ochii sufletului, la fiecare Crăciun ne încărcăm din nou sufletește cu această speranță și putere și lumină. Deci, precum așteptau odinioară cei din vremea lui Iisus venirea lui Mesia, și noi, dacă punem aceleași gânduri și speranțe, nădăjduim ca vestea cea bună de la Betleem să răsară, precum steaua de deasupra peșterii, să răsară și deasupra noastră astăzi această stea a speranței și a eliberării de sub vremurile acestea grele pe care le trăim.